meserie în el. Da. Păi lasă că a zis Mihai că nu se aduce la București, până nu vine furt. Ca să vezi. Păi da, dar săptămâna care se ducă bine omul ăla, cred eu. Că așa i-a zis lui Mihai, săptămâna trecută ea se mai durează o săptămână. Dar nu nici nu ne-am dus la el, n-auzi? Că pentru că ne-a chemat el de... Spune că mi-a prins bine ăia de la ea, că nu mai aveam bani de garajul ăla. Păi da, nu, că nu am zis nimic, că el a zis nimic, dacă n-am zis mai bun, mai repede că mă grăbesc. Mișurei. Păi da, că auzi că de acum, mă. Păi da, dar nu să faci că vine ploaia, că nu trebuie să plouă. Poate nu ploua acum, o ploua mai încolo. Cu cine vorbești, Evi? Oh. Da, pe așa, că măcar... Egale. Toate egale, mă. 6 trebuie egale, 4, 6, da. 5 aveam, una aveam la școală. Așa interpretează. Dar eu am zis adevărul? Da. Da, acolo a tras. Că ajunge, mă. Da, pe în jurul nostru. Păi nu putea să... Că a plecat fetele mici la spectacol. Da, e frumoasă. La care să o merge cu ea, drag. Așa vreau. Tot Ce asta. merge culoarea asta? Da, mă, mergi tot pe acolo cu mine. Da. Vezi, spune lui Georgeta că e scump acolo la ea. Vezi că e bun ăsta. Deci e bun ăsta la Mali. Deci e cel mai ieftin, eu cu Mihai l-am ales. Eu cu Lilia am fost. L-am sunat pe Auric. Nu te-am sunat, Auric, atunci? Lasă acolo, că acolo nu era ăla. A, acolo la practică era scump. Cât era Aurica? 3 milioane 3 milioane jumate una. Și acum am luat 2 eu cu 3 Eu am luat 2 cu 3 jumate. Nu e bine, mă? Cu 3, mă. 3? 3 milioane, că 1.490.000. N-avea, mă. Dar era altă firmă. Da. Nu mai zic că ăla, că 3 milioane 500, nu era mai mult la mă. Nu avea pe stoc, ai terminat câte o săptămână. Era altă firmă. Ce? Aveți cu comișe negre? Da. Aveam acum. Aveam. Dar cei mei cu gaz, se vede buzuțul. Ăsta e cel mai frumos, adică ăsta îmi place. Cel mai frumos. E frumos. Îmi place. Fiecare om pe gusturile lui. Da, da, da. Mai merg E frumos. Lasă-mă, mă, copule, de ce să fac? Hai, mă, că toată poliția de picioare. Mihai, ai zis vorba care se ține? Auzi, lemnele alea trebuie? Ha? Da, da. Then get back to business. Trebuia să lași planetarele la GOG.